Sfântul Iuda, fratele Domnului, a fost unul dintre cei 12 apostoli ai Mântuitorului. Prezență discretă în jurul Domnului, a avut o bogată activitate misionară, răspunzând astfel marii trimiteri la propovăduire pe care a adresat-o Iisus ucenicilor săi. Sfântul apostol Iuda mai purta supranumele de Levi și Tadeu. Aceste supranume sunt menționate în Evangheliile după Matei și Marcu, în vreme ce evanghelistul Luca, atât în Evanghelia sa cât și în Faptele Apostolilor, îl numește Iuda al lui Iacov. Tradiția și părinții bisericii atestă faptul că Iuda era frate cu Iacob, de aceea apare mereu alături de acesta atunci când evangheliștii oferă enumerări ale Sfinților Apostoli. Fiind frate cu Iacob, căruia îi se spunea fratele sau ruda Domnului, Iuda este și el în consecință numit de tradiție ruda Domnului, fiind ambii fii ai dreptului Iosif dintr-o căsătorie anterioară. Iuda Tadeu l-a întrebat pe Mântuitorul în timpul cinei cele de taină de ce se arată doar creștinilor și nu lumii întregi. Citim în Sfânta Evanghelie după Ioan. I-a zis Iuda, nu Iscarioteanul: Doamne, ce este că ai să te arăți nouă și nu lumii? Iisus a răspuns și i-a zis: Dacă mă iubește cineva, va păzi cuvântul meu, și Tatăl meu îl va iubi și vom veni la el și vom face locaș la el. Cel ce nu mă iubește nu păzește cuvintele mele, dar cuvântul pe care l-auziți nu este al meu, ci al Tatălui care m-a trimis. Acestea vi le-am spus fiind cu voi, dar Mângâietorul, Duhul Sfânt, pe care îl va trimite Tatăl în numele meu, acela vă va învăța toate și vă va aduce aminte despre toate cele ce v-am spus eu. Pace vă las vouă, pacea mea o dau vouă, nu precum dă lumea vă dau eu. Să nu se tulbure inima voastră, nici să se înfricoșeze. După ce Sfântul Duh s-a pogorât peste apostoli, împlinind această promisiune, ei au plecat în lumea întreagă să propovăduiască Evanghelia Mântuirii. Sfântul apostol Iuda Tadeu a propovăduit în zonele vecine Palestinei, în Arabia, Mesopotamia, Armenia și Persia. Tot Sfântul Iuda a scris o frumoasă epistolă sobornicească, ce face parte din Noul Testament. Și-a dat sufletul în mâinile Domnului, suferind moarte martirică. A fost un sfânt apostol foarte iubit, sfintele sale moaște putând fi găsite în mai multe locuri din Europa. Poporul polonez are o evlavie aparte, foarte multe persoane purtând numele Tadeusz. Ale lui Hristos, frate și mucenic tare, știindu-te pre tine, Sfinte Iuda, cu sfințenie te laudăm pre tine, cel ce ai călcat înșelăciunea și credința o ai păzit-o. Pentru aceasta astăzi prea sfântă pomenirea ta prăznuind, dezlegat